Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Știți momentul ăla când pur și simplu vezi un produs, ți se pare interesant, dar îți aduce aminte de modelele de dinainte și parcă ești parcă nu-mi place atât de mult, le-am mai butonat, nu sunt chiar atât de bune, am mai avut experiență cu ele și așa mai departe. Plus, mi-a venit mie în cap ideea să caut care este cel mai ieftin laptop cu RTX. Și uite așa am găsit acest FX 505, un laptop cu RTX 2060, un AMD Ryzen 7 3750H, 8 GB RAM și surpriză, pentru că nu mă așteptam să găsesc în acest preț un panou de 120 de Hz. Și SSD de 512. Dacă stai să te gândești, uite, pe hârtie arată foarte delicios. Adică la 4200 de lei, o placă grafică decentă de 6 GB plus un procesor mai mult decât decent, 4 cu 8 thread-uri. Parcă merită atenția. În schimb, cred că este singurul produs care m-a făcut să mă scarpin, uite așa. De ce? Pentru că m-a dezamăgit acolo unde nu mă așteptam să mă dezamăgească un laptop în acest segment de preț și evident m-a uimit fix acolo unde mă așteptam să fiu cu totul dezamăgit. Și abia aștept să vă spun de ce. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Laptopul este deja scos din cutie, testat, setat și așa mai departe. Nu o să-i facem unboxing pentru că în afară de laptop și încărcător și mult carton nu prea găsim lucruri interesante în cutie. Vom vorbi despre încărcător și baterie spre finalul videoclipului, dar până atunci hai să ne focusăm atenția către construcția laptopului, care din păcate este din plastic, atât pe capac cât și pe partea din spate, unde nu avem posibilitatea de a scoate bateria. În schimb, dacă desfacem toate aceste șuruburi, avem acces la partea din spate. Și tot aici, pentru că vine vorba de capacul de jos, vom vorbi și despre răcire, dar puțin mai târziu. Hai să începem prima oară cu capacul în sine, unde avem un flex destul de mare, un finisaj de aluminiu periat, dar acesta este mai degrabă plastic periat decât aluminiu periat. Nu mă deranjează cu absolut nimic, în schimb flexul este destul de prezent. Așadar ar trebui să ai grijă cum îl pui în ghiozdan. Cum deschidem capacul? Ei bine, găsim ecranul de 15 inch cu acel Nano Edge. Mereu mă amuză când spun Nano Edge, Micro Edge și așa mai departe. Este un ecran de 15 inch la 120 de Hz și cu unghiuri de vizualizare mai bune decât mă așteptam, sincer să fiu, pentru că nu este un panou IPS, este un panou IPS grade, pentru că dacă te dai mai aproape, uite așa scrie aici. Unde e? IPS Level Nano Edge Display, adică nu este neapărat IPS, dar în fine, e IPS-ish, IPS-esc, pe acolo, în zona aia. Mergem mai departe către tastatură, iar aici este capitolul unde sincer mă așteptam să nu fiu dezamăgit la prețul de 4200 de lei, dar uite că sunt. Totuși apreciez faptul că Asus și-a dat interesul și a făcut o tastatură iluminată RGB, nu pe mai multe zone, în schimb am posibilitatea să aplic 2 sau 3 efecte pe care o să vi le arăt mai încolo și să-mi aleg ce culoare vreau la tastatură. Bravo! Măcar atât, îmi place foarte mult acest lucru și dacă tot te dai mai aproape, vei vedea că butonul de power este separat, nu este integrat pe undeva, specific laptopurilor de gaming și se apasă foarte ușor și evident dacă ești neatent îl apeși când te duci să dai delete. În fine, mi s-a întâmplat mie de câteva ori chestia asta, dar este irelevant. Ceea ce nu înțeleg este că tastatura are flex. Dar nu are flexul ăla pe care îl ai când apeși pe ea, pentru că este prezent. Destul de puțin flexul acela gros, să spunem. În schimb, flexează puțin atunci când apeși și scrii pe tastatură. Nu înțeleg de ce s-a întâmplat chestia asta. Ai impresia că are o bucată foarte subțire de plastic care stă să susțină tastele și, în fine, tastatura în sine este sub acea bucată de plastic și cumva ai acel flex pe care eu îl consider cât se poate de enervant, mai ales pentru că este un laptop de gaming. În ceea ce privește tastatura în sine, avem o tastatură de tip chiclet, o tastatură care nu iese cu nimic prin evidență, în schimb are designul clasic de tastatură de gaming, de laptop de la Asus, cu același font, cu același feeling, însă
am impresia că nu prea și-au dat interesul sau poate nu știau cum să facă sau poate pur și simplu nu au făcut acest lucru ca să scadă din costuri. Nu ai senzația aceea foarte consistentă de tastare de la stânga la dreapta. Ai anumite taste unde vei observa acel flex al tastaturii și în partea din dreapta, de exemplu, unde sunt tastele de Enter Plus sau în partea din stânga unde sunt Control, Shift și așa mai departe, nu vei avea flex și senzația tactilă va fi foarte plăcută. Dar cum te duci spre mijlocul tastaturii, ei bine, simți tastele așa ca un burete dubios, nu știu, în fine. Dar nu este o tastatură rea, este o tastatură pe care poți să scrii foarte corect și apreciez foarte mult că este tastatură silențioasă. Mai departe mergem către touchpad. Este un touchpad care folosește Windows Precision Drivers și este un touchpad destul de precis, cu care nu am avut probleme și bineînțeles avem butoanele integrate. Deci nu avem click stânga și click dreapta separat și cumva are un zgomot, zornăie puțin atunci când vrei să-l folosești, dar nu e deranjant. Totuși am simțit nevoia să vă spun acest lucru ca să nu vă așteptați la ceva foarte extra pe partea de touchpad. Cam asta ar fi de spus despre construcția acestui laptop. Evident are un design care nu neapărat urlă a gaming, dar are un design destul de interesant. Apreciez faptul că este destul de compact pentru acest tip de laptop și împărtășește câteva linii de design de la frații mai scumpi. Este tăiat aici în partea din spate, unde ai câteva LED-uri pentru activitatea hardului, Airplane Mode, faptul că este aprins și bineînțeles dacă este la încărcat. Hai să vorbim și despre conectivitate, iar aici sunt nu că dezamăgit, foarte dezamăgit. Avem așa, un USB 2.0, două USB-uri 3.0, un HDMI și un RJ45 plus un combo jack. Atât. Nu avem USB tip C, nu avem DisplayPort, deși mi-aș fi dorit să avem un mini DisplayPort și nu avem nici măcar card reader. E un laptop de gaming modest și nu pot să am pretenții. Cu toate astea poți să-ți iei un hub USB care are și card reader și așa mai departe. Per total este pur și simplu un dreptunghi de plastic care cântărește undeva la 2,2 kg și are puțin sub 3 cm grosime. Cu toate acestea, chiar dacă este făcut din plastic, băi, parcă nu ți-e frică să-l înmânezi cuiva cu o singură mână sau să-l iei de pe birou și să-l bagi în ghiozdan. Pentru că probabil ajută și grosimea să-ți dea senzația aia de produs mai solid, dar plasticul în sine nu este extraordinar de calitativ, iar finisajele sunt discutabile. În schimb, pot trece foarte ușor peste acest aspect pentru că pur și simplu îmi dă senzația că nu este un laptop care o să se frângă în momentul în care îl iei cu o singură mână de pe masă. Și apreciez foarte mult acest lucru, chiar dacă este făcut din plastic. Iar acum dacă stai să te gândești, bă, cu ce te ajută neapărat un laptop în categoria asta dacă ar fi, nu știu, din aluminiu sau așa, în afară de estetica în sine, cu absolut nimic. Așa că dăm niște componente bune și lasă tu neapărat, eu știu, aluminiu, magneziu și alte materiale din astea exotice. Sunt mulțumit, hai să vedem și de ce este în stare pe partea de performanță și evident gaming. Și la gaming nu o să vorbim neapărat despre toate jocurile, dar vom vorbi despre RTX și o să vedem cum se descurcă și dacă merită sau nu merită să iei în considerare un laptop ieftin cu RTX și mai precis cu cel mai ieftin RTX pentru că este 2060. Am pregătit două jocuri pe care voiam expre să le testez pe acest laptop. Unul dintre ele este Metro Exodus pentru că folosește și el tehnologia RTX și Battlefield 5, dar felul în care este implementată această opțiune este diferită de la Battlefield 5 la Metro Exodus. Evident, am dat ecranul la 120 de Hz. Inițial am vrut să mă joc cu DirectX 12 și DXR-ul enabled, dar jocul nu era neapărat rulabil, adică era choppy rău de tot, așa că am ales să mă joc cu DirectX 11 fără Ray Tracing. Iar acestea sunt opțiunile. Presetul este High. Avem între 50-60 de FPS-uri cu ocazionalele dropuri. Ceea ce mi se pare destul de tristuț, pentru că nu pot să mă bucur de această experiență de 120 de Hz. Dar după cum puteți observa, jocul nu sacadează și ai o experiență destul de fluidă de gameplay. Și pe mine asta m-a interesat, să văd cât de mult pot să storc
dintr-un joc modern, ca să poți să ai o experiență și eye candy, dar și fluidă, îți trebuie totuși un sistem desktop destul de puternic. După cum ați putut observa, am avut ceva drop în FPS-uri, acum avem 36-38. Nu am avut ocazia să ajung prea mult în poveste, în schimb o să-i dau continue, pentru că dura foarte mult să stau peste acele scene cinematice, dialoguri și așa mai departe. Din nou, laptopul este rece în această zonă și nu înțeleg cum au reușit să facă acest lucru. Hai să ne uităm și la setări. Evident este în modul Full HD, Quality Ultra, fără V-Sync, Motion Blur High, DirectX 12, Nvidia RTX On și Ray Tracing dat pe High, plus Hairworks și Advanced Physics bifat. Uite nivel de detaliu pe un laptop din segmentul acesta de preț și trebuie să-i acord credit că se mișcă cu peste 50 de cadre pe secundă. Are momente când scapă și momente când crește peste 60 de cadre pe secundă, dar din nou este foarte mult influențat acest aspect și de mediul înconjurător. Dar rulează fără să sacadeze, inclusiv cu acest motion blur. Nici nu știu de ce l-am dezactivat, pe mine mă enervează personal. 74 de grade în placa grafică cu 71-75% utilizare a plăcii grafice. Să nu se înțeleagă. 78-79% procentajul de utilizare al procesorului, iar temperatura, o să dau repede un alt tab, să ne uităm aici, 90 de grade are în momentul acesta cu o maximă de 96. Și acum la final hai să ne uităm și la testele sintetice. O să încep cu TimeSpy și Firestrike, pentru că aici aveam deja laptopul băgat în priză. 5314 puncte scorul general cu 6110 scorul pentru placa grafică. Iar în Firestrike am scos 12.185 de puncte general cu 15.635 placa grafică. Aș vrea să vorbesc puțin despre display-ul acestui laptop. În ciuda faptului că nu are posibilitatea să reprezinte și să reproducă culori foarte bine, adică ocupă undeva la 54% din spectrul sRGB, ceea ce nu îl face cea mai bună unealtă pentru cei care creează conținut, adică Photoshop și bineînțeles Adobe Premiere sau alte tool-uri de creație pe care le folosiți. În schimb, vreau să menționez un aspect care mi-a plăcut și m-a surprins foarte mult. În momentul în care am un gradient de afișat, hai să alegem 256 de pași cu roșu, să spunem, de la negru la roșu, îmi place că nu văd bending-ul. Nu există și va fi vizibil doar în momentul în care te apropii foarte mult. Uite, de la negru la alb, tonurile de gri sunt foarte bine reprezentate, fără bending și nu mă așteptam, la modul cel mai serios, nu mă așteptam să am această experiență cu un laptop din acest segment de preț. Negru este uniform de la stânga la dreapta, de sus jos, absolut cum vrei tu să-l numești. Ador faptul că într-un laptop din acest segment de preț pot să am o astfel de experiență cu ecranul. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui review / discuție liberă despre acest laptop și mai avem de vorbit despre audio. Iar la 4200 de lei am zis, ar trebui să se audă bine. Acum, dacă stai să iei în comparație celelalte laptopuri din categoriile Office, Business și așa mai departe, am văzut și laptopuri în categoria aceea de preț care se auzeau prost. Și atunci am zis, Asus mereu au avut chestia asta de audio. Dacă mai țineți minte acel VivoBook 15 care se numea X512. Da, X512 se auzea foarte bine pentru un laptop de home and office use, bla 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 bla. Ce am făcut? Am configurat sistemul acesta, am dat play la muzică și am rămas cât se poate de dezamăgit. Și am spus, poate am făcut eu ceva ce nu trebuie. Și uite, așa, instalând driverul corect, am văzut că au instalat acest Realtek Audio Console. Evident, placa de sunet este de la Realtek și avem această consolă de manipulare a sunetului. Dar
dacă modifici profilul de bas, bine, acum e modificat după urechile mele, dar le poți modifica și după urechile tale, se va auzi ceva de genul acesta. Basul este mult mai profund, mult mai rotund, poți modifica înaltele și așa mai departe. Deci, uite o implementare hardware și software făcută cum trebuie. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Am mai rămas să vă spun despre baterie, dar aici am reușit să scot undeva la 2 ore de browsing și ceva video pe YouTube, cu condiția să pun monitorul la 60 de Hz, luminozitatea la 70% și bineînțeles să opresc iluminarea tastaturii. Ceea ce nu mi se pare foarte interesant, dar totuși este un laptop de gaming, nu un laptop de office. Așadar nu te aștepta să faci foarte multe lucruri pe baterie și va trebui să încarci laptopul destul de des. Eventual să te cari și cu încărcătorul după tine. Sunt uimit de AMD pentru că este primul laptop cu AMD pe care îl testăm și nu am rămas cu un gust amar. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, că ne lungim până mâine dacă se poate. Nu uitați să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos. Și acum sunt foarte curios dacă ați avea nevoie, ați apela la acest model sau la altceva. Lăsați-mă să știu.